Și am rămas îndrăgostit de poezie pentru totdeauna și astăzi mi se pare că poezia nu este numai regina artelor, ci este regina întregii activități omenești. Pentru că eu am asemuit întotdeauna poezia cu ceea ce se numește starea de grație, cu grația universală, care se vădește fără nicio îndoială în toate câmpurile cunoașterii. Există ecuații grațioase în matematică, există formulări grațioase în filozofie, există teorii grațioase în fizica cuantică, de exemplu, sau în biologie, sau în embriologie. Tot ce este grațios este și poetic. Spuneam că sunt un om foarte curios și că mă interesează toate detaliile lumii. Dar ceea ce mă interesează cu adevărat în ele este poezia lor, fiindcă într-un fel putem concepe întreaga lume ca pe un mare poem.